Și hai să ne punem pe găteală. Scuzați freza, scuzați outfit-ul, sunt în casă, sunt în bucătărie, așa că nu m-am pregătit prea bine din punctul ăsta de vedere. Începem cu ce ne place mai mult în perioada asta de Crăciun, desertul. Și am ales un salam de biscuiți proteic, bogat în fibre, fără zahăr. Hai să vedem despre ce este vorba. Avem nevoie de niște biscuiți fără zahăr, digestivi, cât mai bogați în fibre. Avem nevoie de un unt topit, cât mai slab posibil, eu am luat 60% grăsime, lapte 1,5 în care am pus niște semințe, un mix de semințe, semințe de floarea soarelui, mai multe, un shake proteic, eu am luat de vanilie pentru că vreau să-l fac alb și cocos. Amestecăm, punem untul, punem laptele cu semințe. Ok. Și shake-ul proteic. Nu foarte mult, pentru că nu vrem să avem un salam de biscuiți mult prea lichid. Și amestecăm. Lăsăm biscuiții să absoarbă laptele cam 30 de minute. După ce se absorbe tot lichidul, îi dăm o formă și îl tăvălim în cocos. Aceiași biscuiți, dar mai bine ar fi fost dacă aș fi găsit biscuiți fără zahăr cu cacao, dat faptul că este în prag de sărbători, oamenii au cumpărat tot ce se putea cumpăra și nu am găsit biscuiți fără zahăr cu cacao. Dar dacă veți pune cu cacao, va ieși și mai colorat. Unt, niște semințe și nuci, am făcut un mix de semințe și nucă, puse într-un pahar cu lapte amestecat cu cacao. Shake proteic cu cacao, dacă nu aveți praf proteic să-l amestecați cu lapte și să obțineți shake-ul proteic, există în orice supermarket shake proteic cu orice aromă gata făcut. Și în loc de cocos o să punem niște ciocolată fără zahăr vegană deasupra. Punem întâi untul. Acum o să așezăm și semințele. Și la fel, niște lapte. Nu punem prea mult, dacă mai trebuie, mai punem după aia. Amestecăm și lăsăm biscuiții să tragă laptele. Îl învelim și pe ăsta în fulgi de ciocolată și îl băgăm lângă celălalt la frigider. Și îl punem la frigider, unde lăsăm între 8 și 12 ore minim. Puteți să țineți și 18 ore dacă nu sunteți foarte grăbiți să mâncați. Am pus un pic de topping de ciocolată fără zahăr pe cel negru și am mai presărat un pic de cocos pe cel alb. Cam așa arată. E mega bun. Deci chiar e mega bun. Cam ăsta e salamul de biscuiți. Vi-l recomand. Încercați-l și spuneți-mi cum a fost. Spor!